Hai să vedem cum poți face peste 1000 de euro învățând străinii limba română. Trebuie să intri pe preply.com, clicăm tutor și, de exemplu, tipul asta te învață română pentru 118 lei. Are 44 de review-uri. Asta înseamnă peste 51 de milioane. Ești român și știi limba, așa că decizi să faci niște bani cu limba ta. Dacă totuși vrei să înveți alte metode mult mai bănoase și mult mai ușor de aplicat în care să faci peste 2000 de euro lunar, pe Instagram meu huzurs01, dă-mi un follow și scrie mesajul ChatGPT. Lasă și un follow aici dacă vrei să mai continui cu videoclipuri de genul.